Dumnezeu nu cheamă la El pentru a-i face slujitori pe oamenii schimbați, ci Dumnezeu îi alege pe aceia pe care El știe că le poate schimba caracterul. O să-l vedem pe Avram chemat de Dumnezeu cu un scop special, cum nu este omul desăvârșit, nu este omul perfect, dar este omul pe care Dumnezeu îl alege, ci știe că se va lăsa transformat de către Dumnezeu, iar modul în care Dumnezeu îl schimbă pe om este încercarea. Încercările din viața noastră au rolul acesta de a ne transforma în legătură cu planul pe care Dumnezeu îl are în viața noastră. Mai întâi o să-l vedem pe Avram cum este rupt de rădăcinile lui. Este fără un orizont la un moment dat, pentru că Avram este chemat să plece din locul siguranței lui și să depindă doar de Dumnezeu. În felul acesta, Avram înțelege și experimentează credința. Istoria lui Avram este marcată de câteva revelații ale lui Dumnezeu. În câteva rânduri, Dumnezeu se descoperă lui Avram. Dumnezeu zisese lui Avram: ieși din țara ta, din rudenia ta și din casa tatălui tău și vino în țara pe care ți-o voi arăta. Dacă la turnul Babel Dumnezeu împrăștie oamenii ca să formeze neamurile, popoarele, Dumnezeu acum față de Avram poartă o promisiune și promisiunea aceasta are de-a face cu națiunile pământului deja formate la turnul Babel, națiuni care vor fi binecuvântate prin acest Avram. Locul în care Avram se găsea în momentul în care a fost chemat este localitatea Ur, o cetate localizată în câmpia Mesopotamiei, o zonă apropiată de locul unde se construise turnul Babel. De ce Dumnezeu l-a scos și l-a chemat pe Avram să-și părăsească rudele, să-și părăsească casa tatălui, familia de baștină? Mai mult decât atât, cuvintele ieși din țara ta și vino în țara pe care ți-o voi arăta arată mai mult decât o ieșire din punct de vedere geografic. Pentru că a ieși din rudenia, a ieși din aglomerație, a ieși din casa tatălui înseamnă a-ți găsi identitatea. În felul acesta Dumnezeu îl cheamă pe Avram să iasă cu scopul de a se cunoaște pe sine și de a se împlini pe sine în relație cu Dumnezeu. Dumnezeu dorește ca fiecare om să-și aibă identitatea sa. Dumnezeu nu arată locul unde trebuie să ajungă Avram, ci el trebuie să călătorească. Și călătoria aceasta nu este de o zi, călătoria nu este de unul singur, călătoria este destul de dificilă, cu primejdii în necunoscut ca străin. Mergi până acolo unde eu o să spun: oprește-te. Este greu ca cineva să te creadă că Dumnezeu ți-a spus să mergi și îl aștepți pe Dumnezeu să spună când să te oprești. Însă lucrul care este în evidență este faptul că Dumnezeu l-a chemat pe Avram, i-a spus cuvintele acestea, iar el l-a crezut pe Dumnezeu. În ciuda opririlor, în ciuda piedicilor, cu siguranță a batjocurilor, a interpretărilor jenante din partea altora, a familiei în primul rând. Avram merge pentru că Dumnezeu i-a spus: tu lași un loc, tu lași un neam, tu lași familia ta, iar eu îți voi da o țară și vei avea binecuvântarea asupra neamurilor, asupra familiilor pământului. Îți lași familia și vei fi binecuvântare pentru toate familiile. Chemarea aceasta a lui Avram ar putea să ne ajute și pe noi să înțelegem, pentru că pentru fiecare persoană Dumnezeu are o chemare. De unde știu, de unde pot identifica care este chemarea pe care Dumnezeu mi-o face? Întotdeauna Dumnezeu respectă în mare cam aceleași principii, cam aceleași metode pentru oameni ca să-și facă cunoscută chemarea. Întotdeauna Dumnezeu începe cu o poruncă, apoi continuă cu o făgăduință, cu o promisiune și întotdeauna încheie cu o binecuvântare. Aceste trei elemente trebuie să se găsească în chemarea pe care omul o primește din partea lui Dumnezeu.
Făgăduințele lui Dumnezeu sunt împlinite, binecuvântările lui sunt primite de către oameni, numai însă cu o condiție. Și condiția este ascultarea. Nu există făgăduință fără condiție. Pentru că lui Dumnezeu îi place foarte mult colaborarea. Între om și Dumnezeu trebuie să existe o colaborare. Și în felul acesta îl observăm pe Avram cum primește porunca lui Dumnezeu, ieși din țara ta, voi face din tine și îți voi da o țară importantă, iar binecuvântarea este eu te voi susține și prin tine voi binecuvânta întreaga lume. Și un nume mare, cum a și devenit, este Tatăl credincioșilor, Tatăl tuturor celor care cred. Condiția ca acest nume mare să fie câștigat pentru Avram era doar să asculte și să-L urmeze pe Dumnezeu acolo unde îl va conduce. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta. Voi blestema pe cei ce te vor blestema. Aceasta înseamnă că nu există om care să nu fie apreciat și binecuvântat, adică vorbit de bine, și nu este om care să nu fie la rândul lui blestemat, adică oameni care să-i dorească răul, de la invidie, la ură, la împiedicarea acțiunilor sale. Aceasta înseamnă că Avram este într-o siguranță deplină, pentru că toate insultele, toate relele, toate planurile pe care dușmanii îl vor face lui Avram, Dumnezeu îi făgăduiește că acestea vor fi preluate de către el. Iar cei care îi vor fi prieteni și îl vor binecuvânta, Dumnezeu le va răsplăti, pentru că Avram nu are cum să-i răsplătească când oamenii îl binecuvintează pe el. Mai mult decât atât, este o dimensiune care trece dincolo de familie, de neam, de casă. Este această dimensiune mondială, ceea ce Dumnezeu spune că toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. Dumnezeu oferă posibilitatea ca prin ascultarea unui om, prin credința încercată a lui Avram, toată lumea, toate neamurile să fie binecuvântate. Cum v-ați simți dacă Dumnezeu v-ar spune, uite, după modul în care tu trăiești, rudele tale, familia ta vor fi binecuvântate, vor fi scăpate de anumite situații, nu vor cădea în anumite nenorociri, nu vor trece prin anumite suferințe, datorită relației tale cu Dumnezeu, datorită rugăciunilor tale, datorită credinței tale, datorită ascultării tale de Dumnezeu. Să știi că de tine depinde fericirea altora. Ți-ai schimbat oare viața? Cu privire la aspectul acesta, când îl privesc pe Avram, îmi dau seama că el joacă o carte extrem de importantă. Este favoare că Dumnezeu îl alege, dar în favoarea aceasta este și o responsabilitate imensă. Avram a plecat, cum îi spusese Domnul. Și a plecat și Lot împreună cu el. Avram avea 75 de ani când a ieșit din Haran. Avram a luat pe Sarai, nevasta lui, pe Lot, fiul fratelui său, împreună cu toate averile pe care le strânsese, cu toate slugile pe care le câștigaseră în Haran. Au plecat în țara Canaan și au ajuns în țara Canaan. Nu doar el ascultă de Dumnezeu, ci și tot ceea ce are îi este dedicat lui Dumnezeu. Este împreună cu soția lui, este împreună cu nepotul lui, slugile lui, dar și cu averea pe care o are. Totul devine parte ascultătoare a lui Dumnezeu. Au plecat și au ajuns. Sunt aproximativ 725 de kilometri. Nu este descris drumul cu peripețiile pe care le-a avut, ci este descris sosirea. A ajuns în Canaan. Acum Dumnezeu i-a spus și i-a descoperit, aceasta este țara pe care ți-o voi da. Aici trebuie să te oprești. Avram a străbătut țara până la locul numit Sichem, până la stejarul lui More. Și lucru foarte important, cananiții erau atunci în țară. Aceasta îmi spune faptul că țara în care Dumnezeu l-a trimis, țara pe care Dumnezeu i-a promis că i-o dă, este deja ocupată. Și atunci Dumnezeu îi spune, nu am spus că ți-o dau ție, ci am spus că ți-o dau seminței tale, adică urmașilor tăi. Ca răspuns la făgăduința aceasta, Avram a zidit acolo un altar Domnului care îi se arătase. Este a treia oară când Dumnezeu se descoperă lui Avram. Este teofania, descoperirea prezenței lui Dumnezeu. De ce se descoperă acum? Este tocmai ca să-l mângâie, să-l încurajeze, să-i păstreze încrederea. Pentru că Avram a plecat de acasă crezând că țara este liberă, că el va pune mâna pe ea pentru că nu este nimeni acolo. Și când vede pe cananiți, probabil că are un oarecare semn de întrebare. Dar Dumnezeu îi spune, Avram, țara aceasta o dau seminței tale. Bun,
Dar care sămânță, Doamne? Pentru că eu n-am niciun copil. Eu am 75 de ani, iar soția mea nu poate să nască. Pentru cine este făgăduința aceasta? Așa ar fi fost normal să te întrebi. Însă Avram are un alt fel de răspuns. Și Avram nu justifică lui Dumnezeu gândurile pe care le-am exprimat eu adineauri, ci Avram zidește un altar Domnului. Adică răspunsul este închinarea. Zidirea altarului înseamnă strângerea unor pietre din râu sau din stâncă. Este ca un loc în care trebuie să ardă focul, este un grătar deasupra și deasupra se așează o jertă, un miel, un vițel, un berbec, o oaie, o capră, o vacă, funcție de jertfa sau de motivul jertfei. Ceea ce se punea acolo, înaintea lui Dumnezeu, trebuia să fie ars de tot. Aceasta se numea închinare deplină pe care omul o aducea lui Dumnezeu. Adică, în primul rând, îl interesează aspectul spiritual. Dar de acolo a pornit spre munte, l-a răsărit de Betel și și-a întins cortul. Avea Betelul la apus și Ai l-a răsărit, a zidit și acolo un altar Domnului și a chemat numele Domnului. Unde își întinde cortul, Avram înalță și un altar. Membrii familiei sunt chemați să se închine lui Dumnezeu în jurul altarului. Altarul rămâne acolo și pentru că altarul lui Avram avea o formă specifică, cei care veneau în urma lui, cei care treceau pe acolo după ce el pleca, îl identificau pe Avram că se închina adevăratului Dumnezeu. Avram și-a urmat drumul, înaintând mereu spre miază zi. El este acum în căutarea sau în cunoașterea, mai bine zis, a țării, pentru că a găsit-o. Și lucrul care este total surprinzător este că a venit o foamete în țară. Avram s-a coborât în Egipt ca să locuiască pentru câteva vreme acolo, căci era mare foamete în țară. Inexplicabil. Poate răul să atingă și pe oamenii buni? Dacă oamenii au fost în relație cu Dumnezeu, dacă l-au ascultat până acum pe Dumnezeu, poate Dumnezeu să îngăduie ca în viața acestor oameni buni să apară și necazul, să apară suferința și să apară amenințarea morții, cum este foametea? De ce se întâmplă lucrul acesta? Vorbim despre un om, despre Avram, care se întâlnește cu Dumnezeu în mod vizibil. Teofania se manifestă în viața lui Avram până acum de cel puțin 3 ori. În condițiile acestea, el face tot ceea ce Dumnezeu îi spune. Și în locul în care Dumnezeu îl cheamă, acum este foamete. De-abia ajunge în țara făgăduită și foametea îl pune pe gânduri. Nu cumva am greșit-o? Nu era mai bine să nu-L ascult pe Dumnezeu? Întâmplarea aceasta ne ajută să înțelegem că Dumnezeu are planuri pentru a ne ajuta pe noi să ne cunoaștem, să ne verificăm motivul pentru care există credința noastră. Și întotdeauna Dumnezeu vrea să ne mărească prin încercările pe care le îngăduie, să ne mărească credința, dar și ascultarea, dar și răbdarea. Noi punem valoare pe darul lui Dumnezeu. Noi prețuim darurile lui Dumnezeu, dar uităm de dăruitor. Și lucrul acesta dorește Dumnezeu să-l învețe pe Avram. Avram, eu ți-am dat țara aceasta, ți-am dat binecuvântările din țara aceasta și vreau să văd dacă tu și în condițiile în care nu ai aceeași prosperitate, rămâi mai departe al meu. Avram, când vede că este foamete, uită că aceasta este țara promisă și s-a coborât în Egipt. Atunci când Biblia vorbește despre coborât sau urcat, nu se referă doar la aspectul geografic, ci se referă la relația cu Dumnezeu, la aspectul spiritual. Când cobori în Egipt, te îndepărtezi de Dumnezeu. Când urci spre Canaan, Canaanul este un simbol al cerului, un simbol al mântuirii. Când cineva urcă spre Canaan, el urcă spre Dumnezeu. Dar ceea ce este interesant, Avram s-a coborât în Egipt să locuiască pentru câteva vreme, adică cu gândul de a părăsi țara făgăduită, de a părăsi și locul unde Dumnezeu l-a trimis, dar nu de tot, ci doar pentru puțin. Adică atunci când o să fie mai rău unde mă duc acum în Egipt, mă întorc înapoi la tine. Dar dacă la tine este rău, eu plec în altă parte. Dar nu de tot, ci doar pentru puțină vreme. Contează oare cât timp mă îndepărtez de Dumnezeu? Contează dacă mai mult sau mai puțin? O să vedem că este foarte important. Nu timpul cât stau departe de Dumnezeu, ci contează foarte mult că mă despart de El, chiar pentru o clipă. Când era aproape să intre în Egipt, Avram a zis nevestei sale Sarai: iată, știu că ești o femeie frumoasă la față. Când te vor vedea egiptenii, vor zice:
Aceasta este nevasta lui. Pe mine mă vor omorâ, iar pe tine te vor lăsa cu viață. Până acum, noi am observat că Avram, acolo unde se oprea, ridica un altar. De data aceasta, când el coboară în Egipt, nu mai zidește un altar, el nu mai vorbește cu Dumnezeu, nu se mai consultă cu Dumnezeu, nu mai întreabă pe Dumnezeu dacă este bine să intre totuși în Egipt sau nu. Singura lui problemă este să se salveze prin mijloacele pe care el le consideră că sunt cele mai potrivite. Și așa cum numai el știe, spune, te rog, că ești sora mea, să meargă bine din pricina ta și sufletul meu să trăiască datorită ție. Ce este în evidență din cuvintele acestea? Nu un egoism feroce? Nu un mod de conservare a personalității lui? Omul acesta are planul făcut, îl discută, ba mai degrabă îl transmite soției lui, iar soția lui obișnuiește să-l numească Domnul meu. Îl acceptă și merg mai departe împreună. Când a ajuns Avram în Egipt, egiptenii au văzut că nevasta lui era foarte frumoasă. Sarai avea 65 de ani. Cât de atrăgătoare să fi fost. Dar Sarai trăiește 127 de ani. Slujbașii cei mai din fruntea lui Faraon au văzut-o și au lăudat-o la Faraon. Și femeia a fost adusă în haremul lui Faraon. Cum putea să o ocrotească mai eficient ca soră decât ca soție? Dacă este sora ta, n-ai cum să o protejezi. În realitate, planul lui înțelept, gândit bine, după părerea lui, a realizat tocmai lucruri pe care spera să-l înlăture, dându-se drept fratele ei. Pe Avram l-a primit bine din pricina ei. Avram a căpătat oi, boi, măgari, robi, roabe, măgărițe, cămile. I-a prins bine sufletul lui? Ei s-a dat ceea ce dorea? Se pare că da. Dar era chiar fericit sufletul lui acum? Aș putea să mă gândesc la momentul în care Avram rămâne singur, privind în urma delegației trimisă să o ia pe sora lui. Privește acum și nu mai vede pe Sarai. Se duce la oile pe care le-a primit de la Faraon, le numără, privește boii, îi observă, sunt grași pentru că sunt ai lui Faraon, privește măgarii, îi numără, trece printre ei, probabil că îi mângâie, se uită la robi, se uită și la roabe, îi numără, se gândește cum o să-i folosească, măgărițele, cămilele. Dar după ce pe toate acestea le trece în revistă, este sufletul lui bine, poate el să se întindă liniștit pe covorul persan, dar ce se întâmplă cu Sarai? Probabil intră în harem, îi se oferă un loc în care trebuie să se schimbe, să se parfumeze, să se pregătească pentru întâlnirea cu faraonul în noaptea aceea. Poate justifică că este obosită de călătorie, poate că este înțeleasă, dar ce este în sufletul ei? Cum va putea să iasă din încurcătură? Poate Avram să-și tocmească o armată și să o fure din haremul lui Faraon? În niciun caz. Poate Avram să o abandoneze? Amândoi au fost unul lângă altul. Amândoi au călătorit. Amândoi au primit făgăduința. Amândoi trebuie să nască un copil, pentru că din sămânța lui Avram va fi binecuvântată întreaga lume. Ne gândim la lucrurile acestea și ne dăm seama câte traume face o neatenție și o neglijență. Ce înseamnă să iei o decizie bine ticluită, dar fără Dumnezeu? Și cât de nefericiți am fost și noi și poate că toate traumele sufletești din viața noastră, dacă ne le amintim, se datorează doar faptului că am crezut și ne-am bazat pe propriile concepte, pe propriile înțelegeri, pe propriile decizii, pierzându-l din vedere pe Dumnezeu care ne-ar fi putut învăța cu totul altfel. Cine i-a chemat aici? E adevărat, era foamete în Canaan, dar nu chemase Dumnezeu acolo. Nu putea să se roage la Dumnezeu pentru ca să dea ploaie în Canaan? În noaptea aceea Avram nu poate dormi. Însă în timp ce el este disperat și nu are soluții, aici este frumusețea lui Dumnezeu. Aici este minunea harului. Domnul a lovit cu mari urgii pe Faraon și casa lui din pricina nevestei lui Avram, Sarai. Îl observăm pe Dumnezeu care este credincios, în timp ce Avram a luat decizii fără să se întrebe și fără să-l invite pe Dumnezeu să meargă cu el. Iar Dumnezeu nu se supără. Dumnezeu a lovit cu mari urgii pe Faraon și casa lui. Deși Avram nu merita, deși Avram n-a corespuns așteptării lui Dumnezeu, cu toate că Avram l-a părăsit pe Dumnezeu și locul în care îl dusese, totuși Dumnezeu a intervenit în favoarea lui. Nu știm ce înseamnă mari urgii pe Faraon, dar este posibil ca lucrul acesta să însemne blocaje ale nașterii. Este posibil să fie suferință prin anumite boli genitale, pentru că tot ceea ce urma acum să fie era momentul în care Faraon să o invite
ca și concubină pe Sarai în patul lui. Din cauza acestor urgii, lucrul acesta însă nu s-a întâmplat. Faraon a chemat pe Avram și a zis: ce mi-ai făcut? Pentru ce nu mi-ai spus că este nevastă ta? Întrebarea lui Faraon, ce mi-ai făcut, este atât de jenantă, pentru că un om care zidește altare printr-o neglijență, printr-o minciună, aduce nenorocirea asupra unui om care este nevinovat. Și reproșul lui Faraon, pentru ce nu mi-ai spus că este nevastă ta, înseamnă o diferență calitativă, o diferență a moralității în favoarea lui Faraon, atât de jenantă pentru Avram. De ce ai zis, este sora mea? Am luat-o astfel de nevastă. Acum, zice Faraon, iată-ți nevasta, ia-o și pleacă. Probabil că a fost un om bun Faraon, nu-i așa? Că ar fi putut să se răzbune pe el, ar fi putut să-l pedepsească pentru minciună și totul s-ar fi năruit. Dacă n-ar fi fost Dumnezeu, cu siguranță așa s-ar fi întâmplat. Probabil Faraon a fost conștient de faptul că atâta vreme cât Sarai este în haremul lui, nenorocirea nu se va opri. Câtă vreme Avram și Sarai vor fi în Egipt, plaga aceasta care a lovit casa lui nu va dispărea. Singura posibilitate ca blestemul să dispară este să plece cei care l-au dus. Mai mult decât atât, Faraon a dat poruncă să-l petreacă pe el și pe nevastă sa și tot ce avea. Să-l petreacă înseamnă să se asigure că au ieșit din hotarele Egiptului. Dar unde s-au dus? O să vedem un lucru extraordinar. Că Avram, izgonit din Egipt, s-a întors în Canaan. Și chiar o să observăm cum Avram urcă spre Canaan. Și știți unde se oprește? Se oprește exact lângă un altar. Se oprește exact acolo unde l-a întâlnit pe Dumnezeu ultima dată. Iar Dumnezeu îi se descoperă ca și când l-a așteptat, fără să-l mustre, conștient însă că l-a eliberat. Și acest Dumnezeu care nu se supără când noi întoarcem spatele, este același Dumnezeu care se uită atunci când noi facem alegeri greșite. Se uită cu iubirea aceea așteptătoare care doar te va face să te întorci înapoi.